Face băiatul nostru carduri cu noclipul. Hai, stau aici până când face. Câte carduri face el? Ia. Mai ia un tichet, vine înapoi, mai stă cu noclipul. Uite, fii atent. Ia. Nu l-a luat pe ăsta. Stă. Ia. Să mă duc la el. Mă auzi? Mă auzi? Deci, ce faci? Stai cu noclipul și faci carduri? A, păi, ce faci? Stai AFK în afara save zone-ului și plus faci carduri cu noclipul? Păi, na. N-ai voie să stai cu noclipul, din câte știu. N-ai voie să stai să abuzezi din noclip și faci carduri. Ai înțeles? Da. Băiatul nostru făcea carduri. Ia, poate mai zice ceva. Nu zice nimica. Ok. Mă pun și-o pe aici. Opa. Așa, imediat postez asta pe YouTube.